Bună ziua, Nicolae! Bună ziua și la mulți ani! Să fii sănătos! Cred că mă cunoști, da, Nicolae? Din video. Da, prin video, de asta și zic. Înseamnă că cam îți imaginezi ce te așteaptă, așa? Astăzi ești omagiat, iar cineva care te iubește, care, din păcate, este departe de tine în această zi importantă. M-a rugat să vin cu un mesaj de suflet, cu un mesaj frumos de felicitare. Eu am adunat toate gândurile și le-am așternut în vers pentru tine. Ok? Înregistrez momentul, o să-ți rămână ca amintire și pregătește-te așa pentru câteva minute de relax, de emoții frumoase. Bine? Înainte de a citi versurile, vreau să-ți spun: mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască la mulți ani? Nicolae să ne trăiască, mulți ani să înflorească la mulți ani. La mulți ani, dragă Nicolae, cred că ți imaginezi cam cine o apelat la mine, dar nu este greu să te gândești cine acolo te iubește atât de tare ca să-ți trimită sufletul în dar? Mărica. Acasă au înflorit bujorii și peste tot sunt maci în floare. Îmi bate inima puternic în astăzi zi de sărbătoare. Natura e spectacol, e viață, încântare. Iar noi pe lângă ea suntem atât de mici. Adune-ți gânduri multe și vin cu o urare să văd în ochii tăi a inimii sclipici. De fiecare dată când e 19 mai în calendar, îmi amintesc ziua în care am primit prețiosul dar. Să fiu încă o dată mamă, mamă și de băiat. Cu tine existența mea un nou sens a căpătat. Te-ai născut și ai copilărit în sătucul Butuceni. Cu 26 de ani în urmă, cel mai iubit dintre pământeni. Mă pregăteam de ziua mea, 3 zile mai lipseau, când am simțit că e momentul, viață să-ți dau. Tu ești cel mai frumos cadou pe care l-am avut, de ziua mea în toată viața, de la început. Când erai aproape 5 kilograme, erai dolofan, frumos, am simțit că Dumnezeu cu fața înspre mine s-a întors. Surioara ta, Cristina, avea aproape 2 anișori. Te săruta și te privea curioasă uneori. Ai fost atât de cumințel că nici nu știu când ai crescut. Ai fost și ești ajutorul mamei, mereu în tot mai susținut. Eu v-am fost mamă și tată, doar cu credință am reușit. Căci, din păcate, a mea soartă, de noroc m-a ocolit. Îmi pare rău că în loc de studii ai ales să vii după mine, să muncești printre străini pentru un viitor mai bun. Sunt mândră de bărbatul pe care l-am crescut, când sfatul meu l-ai ascultat, căci eu din suflet ți l-am dat. Mă macină un dor nebun, aș vrea să te îmbrățișez, căci de 2 anișori de zile momentul ăsta îl visez.
pentru inima ta bună, să-ți dea Domnul sănătate, să nu te descurajezi, în viață vei avea de toate. Te rog să nu uiți vreodată că ruga mea e mereu cu tine. Te iubesc nespus de mult, sufletul meu îți aparține. La mulți ani, dragă Nicolae! Îmi cer scuze pentru emoții atât de puternice din câte văd. Mesajul de felicitare vine cu mare dragoste, cu mare dor, cu recunoștință din partea mamicăi Nina, a surioarei Cristina și a familiei ei. Îți ofer cuvântul. Vrei să le mulțumești, nu știu, să le transmiți ceva, un mesaj, că la sigur o să se bucure. Mi-a spus mămica ta că ai un suflet mare și... Doamne, Doamne, mi-a zis că meriți tot ce este mai frumos de la viață, nu pentru că ești copilul ei, dar pentru că la ai tăi cei 26 de ani pe care astăzi îi împlinești, ai o experiență de viață mult mai mare decât vârsta pe care o ai. Să știi că ești iubit și ai un loc cald acolo în sufletul mamei, care arde din răbdare să te îmbrățișeze și arde din răbdare să te vadă și să te știe fericit. Tu știi la ce mă refer, așa? Și eu sunt sigură că după toți nourii grei prin care tu treci, o să vezi că o să iasă soarele și o să fie lumină în viața ta. Atunci cred că o să savurezi într-adevăr, fiecare zi din plin. Îți doresc să fii sănătos și să ai parte de mulți, mulți ani fericiți. Cu mare, mare plăcere. Eu o să-ți cânt acum, dragă Nicolae. Îți faci plăcere? Am o melodie... Așa mai de suflet și pe urmă să-ți cânt ceva mai vesel. O soră și un frate suntem la părinți. Să știi că au trecut 2 ani de când nu te vezi cu mămica, dar sunt sigură că întâlnirea voastră va fi cât mai curând. Mult a fost, dar puțin a rămas până va veni și ziua cea mare. La mulți ani, Nicolae, și sper că momentul pe care ți l-am pregătit îți place. Câte doruri sunt pe lume, nu-i mai mare dor anume decât dorul de copii tăi. Inima de mamă bate pentru un băiat și o fată, doi copii ca lacrima, floarea dragostei. O soră și un frate suntem la părinți, iar inima bate în ritmuri fierbinți. Acasă e dorul ce nu-l mai putem uita. O soră și un frate suntem la părinți, doi îngeri ne așteaptă la poartă cu minți. Ei vor să-i spună copiilor săi, băiatul meu, fetița mea. Nicolae al meu și Cristina mea, da, dragă Nicolae? Așa, o bucățică nu vreau mult, că am văzut că te-ai emoționat la maxim și vreau să trec la așa, la ce-i mai frumos, da, la ce-i mai vesel, să-ți încarc bateriile. Sărbătorești azi, vine cineva la tine, faci vreo măsuță cât de mică de sărbătoare sau nu? Deja ai însemnat ziua, da? Da. Iar eu te blestem să-ți fie bine. Să ai noroc în viață. Cea mai mare împlinire este atunci când în iubire
ești dorit la fel de tare de perechea vieții tale. Nu trăim pentru avere, ci pentru o mângâiere. Ăsta-i un vis împlinit, când iubești să fii iubit. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul cât mai des, să iubești cum arde focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Na, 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 na. Banii n-aduc fericirea, așa? Dar ei întrețin iubirea. Deci muncește și petrece, că de grabă viața trece. Nu iubesc cei ce n-arată dragostea adevărată, dar secretul de-l ghicești e să dai și să primești. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Nai, nai, na, nai, na, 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 na. Nai, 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 na, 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 na. Visele să se împlinească, să ai o viață frumoasă, să trăiești, să ai de toate, bani, iubire, sănătate. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul cât mai des, să iubești cum arde focul. Nai, nai, na, nai, na, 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 nai, nai, na, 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 na. La mulți ani! Dragă Nicolae, să fii sănătos! Să știi că nu se termină aici surpriza mea. Văzând că mamica ta va fi omageată peste 3 zile doar, da? Eu vreau să-i mulțumesc pentru că are încredere în mine deja, nu știu, așa sau oară, cred. Deci, mămica ta a apelat la mine și a făcut surprize prin intermediul meu mai multor oameni dragi din viață. Iar eu vreau să-i mulțumesc. O să-i cânt o melodie și am ales acest moment pentru că atunci când o să vadă înregistrarea cu surpriza ta, o să se bucure nespus de mult, cred, că am avut un moment de atenție și pentru ea. Ești de acord? Da. Eu am câteva cuvinte pe care mi le-a transmis surioara ta, Cristina, și care o să le citesc pentru mămica ta. Mamă, anii nu te-au schimbat deloc. Continuă să zâmbești cu acest zâmbet luminos pe care îl țin minte din copilărie. Să știi că ești cea mai bună mamă din lume. Lasă-ți ochii să strălucească de fericire, iar inima ta nobilă să nu fie niciodată tristă. Te iubesc! La mulți ani! La mulți ani, doamna Nina, din partea feciorului Nicolae și din partea mea, cu mare drag. Și o să las aici o melodie frumoasă, un cadou muzical pentru dumneavoastră din partea copiilor și din partea mea. Nicolae, ești de acord, așa?
o melodie frumoasă care este, o cânt eu, dar este o dedicație din partea copiilor. Cred că mămica voastră o merită din plin, pentru că a gustat din sacrificii în viața asta și a făcut tot posibil să vă vadă mari și frumoși. De ziua ta, măicuța mea, o, ce aș putea să-ți dăruiesc. De ziua ta, măicuța mea, că mi-ai dat viață, ți mulțumesc. De ziua ta, măicuța mea, o, vreau să zâmbească ochii tăi, ochii în care am crescut și doar iubire văd în ei. Sărbători sunt multe în lume, dar mi-e dragă una nume și când doar pentru ea, când doar pentru ea, eu aleg florile toate, gingașe și parfumate, pentru mama mea, pentru mama mea. Este ziua ta, mămico, și vreau să fii fericită, să zâmbești mereu, să zâmbești mereu. Pe-al tău chip duios să fie, lacrimi doar de bucurie, ce mult te iubesc eu. De ziua ta, măicuța mea, o, ce aș putea să-ți dăruiesc. De ziua ta, măicuța mea, că mi-ai dat viață, ți mulțumesc. De ziua ta, măicuța mea, o, vreau să zâmbească ochii tăi, ochii în care am crescut și doar iubire văd în ei. Anii au trecut, știm bine, dar învăț tot de la tine, din înțelepciunea ta, din darurile vieții toate. Eu aleg doar sănătate, să nu-ți lipsească ea, să nu-ți lipsească ea. Tu ești raza mea de soare și atât de multă răbdare. Cu mine ai avut, cu mine ai avut. Chiar de sunt mare acum, îți faci griji de mine într-una ca la început. De ziua ta, măicuța mea, o, ce aș putea să-ți dăruiesc. De ziua ta, măicuța mea, că mi-ai dat viață, îți mulțumesc. De ziua ta, măicuța mea, o, vreau să zâmbească ochii tăi, ochii în care am crescut și doar iubire văd în ei. Ochii în care am crescut și doar iubire văd în ei. La mulți ani fericiți, doamna Nina, la sigur cred că v-am încălzit sufletul cu melodia asta. Nicolae, vrei să spui ceva și tu mami? Să încheiem frumos? Da, îi mulțumesc. Îi mulțumesc frumos din suflet pentru felicitări. Mi-e dor de dânsa și multă răbdare. Da, putere și răbdare, că nu-i singură pe lume, așa? O să-i aduci încă multă, multă satisfacție, eu simt asta. O să-i aduci atâta bucurie încă, pe care o merită, mamica ta, din plin. Nicolae, îți mulțumesc că m-ai ascultat și îți doresc să ai parte de tot ce este mai bun și de tot ceea ce n-ai avut parte până acum. Ok? Ok, mulțumesc frumos din suflet. Să fii sănătos, la mulți ani și toți, toți cu liniște sufletească și cu împlinire. La revedere, Nicolae!
supraveghere. Mulțumesc frumos. Cu mare plăcere.